Pamet, ce-au cerut unde? Băi, m-am aretit, la noi cum tălucesc. Oh! Pentru părinții mei această melodie frumoasă! Wow! Mamă, ce Baba! Mamă, gata și pula ta, orez miroase. Băi, a câini. Câr! Fă-te să stăteapă bucii! Stai să dau la ăla, coaie. A, cu... Aici. Aici. Ba mâna în buzunarul stâng, tot un tank. Ba mâna în buzunarul drept, tot un tank. Pentru părinții mei. Ești porțar, pai coșuri pe bube. Louis Vuitton. Hai capul, zici că ești triftong. Hai stația. Tare. Mă nu Mamă mea, stai că să sufli. Cu aia n-am mis niciodată cu aia. Gen, ce trebuie să fac? Învață-mi și mie să fac stația cu aia. Vorbești și sufli, mă. Bă, coaie, nu știi să vorbești, să sufli în același Nu timp? să vorbesc. Mamă, coaie. Ce mai cu gagica, mă. Ce? Stai că se uite și pe live. N-am zis nimic. Cut! Cut! Dub la 1, prostul dracu. Mamă, coaie, cât a donat ăsta coaie? Mâncați așa pata 10 euro, chif, dar nu se vede donația pe live. Bă, gămești pula morții tăi. Pentru părinții mei, doamnelor și domnilor, pentru părinții și liniștea dumneavoastră, nu mai loviți obiecte din jur. Vă loc cu liniște, fiecare să se îndrepte spre ieșirea de final pentru urgență. Toată lumea pentru ieșirea de urgență, vă rog frumos. Unde scrie cu roșu, toată lumea să te îndrepte, toată lumea. Haideți în liniște, tăiată lumea afară. Pentru părinții mei. Așa. Coaie, n-am văzut un om mai dulce decât Imogen. Hai că sunt dulce dacă mă Păi duci la... te-am mâncat azi noapte. Dacă mă duci la cur. Ce că azi noapte erați venit să-mi bag pula viața. Coaie, te mirosi la cur. Mie îmi place cum miroase. Bă, voi nu vă mirosiți, mă, curul cu prietenii? Gen, nu băgați nasul fix în la găoază acolo? Eu asta fac, gen, tot timpul când am poftă de mâncare sau ceva de genul. Imogen să facă Nu stația. mai gogule că miroase microfonul de mori. Bă, voi știți cum putea asta? Băi, adevărat miroase de mori. Haide, cu aia e imposibil. O să punem niște story-uri pe Instagram, așa că dați-ne follow și Imogen 30, nu? Da, ce e ăla? O să ne punem Instagram-urile. Pe live? Da. Dați-ți mie, dați follow pe Instagram. E bine, mă, așa? Da, pe stâng acolo, put. Ia uitați, băieți. Tu știi cât delay am eu pe live? Ce? O oră și ceva am delay pe live. Ăștia, acum a început live-ul. Vă vorbesc serios că e. Ai mult, da. Am foarte mult timp unde sunt eu. Uite, acum m-am scărpinat. Vezi? Uite, acum băgai ăla. Băieți, dați și voi acum, eu acum le zic că dau, dar eu dau link-ul după 30 de minute. Dați și voi un subscribe aici la canalul ăsta, frate, ca să facă și el 400 de abonații trebuie, băieți, decât 400, frate, foarte easy, suntem 3000, dați acolo un subscribe și un like la un clip Foarte de lui. easy să mă... Easy. 5 abonați. Ia mă, câți abonați aveți, foarte curios. Ia mă. 371. Haide, cred că avea 400. Haideți voi, dați aici un subscribe. Haide. Hai. O, te. O, te. Mâna! O, pentru părinții mei. Să fiți cu minte, vă iubesc părinții, toată viața voastră, să nu dați cu pumnul așa. Nu dați. O, ce tatatură. Pentru părinții mei. Cu butoane, cu tatatură, mamă. Băieți, dați-ne și noi aici lișa, follow, că în seara... Bă, scoaie, vorbesc! Bă, te bați! Așa. Dați pe aici follow, frate, pentru că în seara asta eu și cu Imogen o să punem story-uri de unde o să mergem și o să facem gen... Mamă, coaie, câte donații, nu pot să vorbesc. O să facem gen ca să vedeți ce se întâmplă pe drum și toate chestiile de genul. Deci dați și aici, la ambele. Și să facem și o promovare lui Adrian Creepy Pasta. Dați aici un follow. Mama mea. Bă, băieți, aici cineva să dăm foc la Ouija. Avem voie să dăm foc la Ouija? Nu. Nu? Păi ce putem face ca să Nu mai scăpăm? trebuie să mai pleci acasă, ești nebun acasă, mi-a făcut mașina și toate alea. Dă pe chat acolo că nu se vede.
Pe bune băieți, ce facem? Ia foc dracu mașina. Asta a făcut, mă, 400 de abonați? Mama, a făcut 440. Ești nebun. Promovare, salvare, camea 1300 sus. Toată lumea, haideți în liniște, tăiată lumea afară. Cu liniște, fiecare să dăm de fericirea de final pentru gen. Taci în morță și familia mătii. Băieți, încă o promovare de făcut lui Mihai Câr 23. După care e grav. E foarte grav. Eu, cu aia ce prost sunt să-mi ba pula. Eu băgam copy-paste cu aia la linkul de la donație. Adică să dau să-i fac promovare aici pe OBS cu aia. Hai băieți, hai și cu aici cu un subscribe toată lumea ca să fie treabă. Voi vedeți asta peste 30 de minute, dar nu o să mai găsiți linkul, dar dați acolo subscribe, frate, pentru că a donat omul ăsta. Câți abonați are, mă? Câți abonați avea, că acum a scăzut. Mamă, hai să facă și el 1000, băieți. Mihai Cr. Ce faci ăsta, Minecraft? Dați voi acolo subscribe pentru părinții lui să facă cel 1000, mă băieți, mă. Hai mă băieți. Mama mea ce joc. Că mi-e foarte foame, sincer. Extrem de foame. Hai băieți aici cu un subscribe. Noi urmează să mâncăm. Mama mea, nu. Mamă, te rog dacă poți să mă speli. Bă, sunt. Mamă, cu aia, dacă mai dăm pe aici cu ceva cu uzeală. Tu știi cum te electrocutezi? Dă-și mie o pasă. La cap. Știi ce e șmecher? Nu e nimeni sub mine. Pentru părinții mei. Mă, băi, cap trebuie să-l dimerești. Bulene, tu pula. Bă! Ia uite cu aia am găsit cântare, ești prost? Mamă, mă și speriai, băieți. Ia uite cântar, băi. Dacă mă pun cu picioarele pe rimerată. Da, merge. Cât ai? Care dracu mă sună, mă, pe Messenger? Bă, nu mai sunați, mă, băieți. Nu-i frumos. Cine e Zozo? Bă, o să aflați cine e Zozo, băieți. Intrați și scrieți voi că noi nu vrem să-l găsim, Doamne ferește. Rey Mysterio. Când aici că s-ar vede. Omul cu aia, dacă sar pe ăsta mă omor cu aia. Fac Rey Mysterio pe tine cu aia. De aici. Nu, cu aia, cum să sari? Păi rup scaunul, tu sar pe scaun? Nu! Da, Pe tine! De aici sar cu aia. Fac Rey Mysterio de aici să-mi bag pula. Bă, e laptop în pat cu aia. Păi nu fac în pat. Da, unde? Fac aici pe jos. Ai făcut pe jos, hai de... Nu, Am văzut picioarele, dracu. Bă, băieți! 5.000 de euro și mă arunc de aici, pe geam mă arunc. Bă, că mă arunc pe geam, pe aia, mă duc. Băi, primează că mă arunc pe geam. Bă! Mă, cine a donat? O donați, frate. Bă! Te salutăm, Berții și noi. Nu știu să faci un laptop la căcat. Nu știu care ești. Naptă pula mea, n-ai mâini, n-ai picioare. Nu? Nici creier. Trebuie să ne pregătim și noi emoțional, erotic, cum dracu se pregătește lumea. Și plecăm spre pădure, băieți. La Vidili plecăm. Mă, la Vidili, la mamaia. Mă Doamne și o ferește. brânză, mă și o ouă, mă și o pești. Ia așa, Întreabă de părinții ei. Avem voie să te întrebăm de părinții demonului? pentru părinții mei. Și brățugan. Mai e părinții mei? Bă, întrebăm cu aia. Întreabă când moare Iliescu. N-avem voie, băieți. N-avem voie cu de-astea așa de moarte. Mamă, cu aia. Sunt cămilă cu aia. Bagă sticla cu aia să ai Nu, uite-te cu aia la mine în spate. Mă jur cu aia. Hai, nu pot să nu cari. Hai cu aia, hai, încearcă. Crede-mă. Încearcă, mamă, dacă mă doare și Te strig. murim aici pe aia. Hai cu aia, încet, că strig dacă e. Încet, pune-te încet. Hai. Mamă, să moară familia spatele! Spatele să moară familia mea! Mamă! A rămas cu cușa pe viață să moară familia, a rămas cu cușa pe viață. Sunt cămin acum să... Mamă, ce mă doare spatele să moară familia mea. Sunați la pompieri, mă cava și pula. Nu mai râde, sună la pompieri, pe bune, pe aia, sună. Îi curge sânge, cu aia, curge sânge. Mamă, să moară familia Curge mea. sânge, cu aia, curge sânge. Mă doare, mă mișcă pe aici, pe aici, pe acolo, mă mișcă. Alo, bună ziua. A murit un băiat aici. Pe aici, pe acolo. A murit un băiat, e viu acum, dar a murit, e gen grav rău de tot. Adică eu pentru părinții mei. Alo? Da, veniți aici pentru părinții mei.
t-a urcat cu scaunul pe mine, stăteam pe spate, tătare, mă doare, dar nu mai pot. E vina mea acum! Strada Iugoslavie, numărul 443. Data, notat de acolo, 074 șterge, 27 șterge. Da. Alo? Cum adică, doamnă, facem bâză? Mamă, băi, ce bine a fost! Are! Wow! Băi, rândul meu! Bă! Camera, coaie! Mâncați-i gura! Pentru părinții mei! Coaie, m-a căcat pe mine de frică, ești nebun! Coi, ce pula mea am pe mână, coi, ce este? Ce dracu faci, mă? Hai să intrăm la live. Bă, da prost ești, coaie, bă, da prost ești, coaie, te bagi tu ca pula în cur! Da? Da? Normal că mă bag ca pula în cur. Viol. Așa. Băieți! Mă, smode. Bă, de la Lidl. Bă, mă, sunt fantome pe afară, coaie. Adi adopt... Deci te adoptau? Da. Oija. Riv vecini. Las că vecinii sunt vecinii noștri, nu să ai voștri. Bă, coaie, mi-a adus Imogen niște bășini, coaie. Gen, nu s-a bășit la mine în casă. Dar gen mi-a adus... Unde-s, mă? Nu mai sunt, nu mai avem. Mi-a adus niște pliculețe de la cu bășini, coaie. Mă mâncava așa. Uite o cutie, băi! Mamă, ce frumoasă e asta! Coaie, m-am speriat! Bă! Cine era din geam? Băi, ce pula mea e cariciorul ăsta, coi? Mamă, coaie, vezi că Băi, e... caricior? Vezi că acolo am toți banii, coaie. Hai că am toți banii, că am și bani eu. Ia deschide-l. Nu-l aruncă, coaie! Bă! L arunc? E leptul. Nu-l aruncă, coaie. Aruncă-mă cutia asta că nu mai ai nevoie de ea. Nu aruncați cu el. Nu, coaie, nu aruncă nimic, ce dracu. E concert aici la noi, băieți, e concert, cântă Imogen în câteva minute. Mama mea, și... Coaie, nu trage, că e armă reală, vorbesc foarte... Coaie, bă, e armă reală, nu trage. Coaie, nu trage. Nu trage, Ia trage-mă la ea. Coaie, nu crede. Pentru părinții mei! Mamă, ce casă, coi, să Lasă, coaie, că așa e. Vă va arăta măestria măestrilor viețile mele. Dacă mâncați ciorbă de perișoare, ciorbă de burtă, ciorbă de toate alea, ciorbă de pește, vă va arăta ce putere puteți să prindeți live în direct, doar la Hymen. Bă, tot faci. E bună, am mâncat și eu. Chiar e bună de foame. Hai că și dacă și coaie mănâncă. Măcar cu partea dacă e mai moale aceea, e mușchi aici. E mușchi. Aici piept de pui. Unde aici? Coaie, tu glumești? Lăsa sânge! Mi-a spart gura cu aici, plus că m-a crezut. Arăt live? Nu că nu e bine. Nu? Mi-a spart gura cu aici, prost. Aia trei, ce mai întâmplă. Coaie, lăsa sânge pe ăla, ești prost? Mama mea, băieți, vreau să mănânc și o muc, că-mi veni foame. Mâncați și voi plută? Mâncă și copiii ăștia plută. Ia aruncă-le, mă. Nu, lasă. Mamă, cât sunt afară, băi, mă duc. Ia uite cât toți copiii după lume. Vrești ăsta, coaie. Tată, vă filmez copiii mei. Tată, vă filmez. Ai o butelie? O? O butelie ai? Scădara. Nu vă arunc. Zăpadă artificială, mă? Hai că îți dau țigare, ai 12 ani, cât ai? 13 ani? A, poți să fac dacă ai 13. Cine vrea să ne fută, mă dă numărul de telefon. Bă, ăla e numărul meu, coe.
Cu aia e și al meu. Cu aia e același număr ca al meu? Fut-o ampora în cap că mor, vine lopiția. Și până merge netul ăsta așa că îmi fut un pumn în monitor. Bă, ca mea și pula morții tăi să-mi bag de net. Pentru părinții mei.